V-am regăsit, dragi prieteni. Revenim la o temă dureroasă pe care o regăsim din ce în ce mai des în ziarele noastre și pe sticlă, pe televiziuni, se discută intens în ultimul timp despre ușurarea țării de tineri. România devine din ce în ce mai pustie, pustiită de o generație importantă, o generație care va trebui să susțină economia țării în următorii ani. Piramida pensionarilor se întoarce și unii dintre noi ne gândim deja la cum va arăta România peste 20-25 de ani, când piramida fiind întoarsă, nu va mai fi acea generație lucrativă care să susțină pensiile. Ce se întâmplă? Am mai discutat în emisiunile noastre, am chemat sociologi, analiști, am discutat cu pastori, am discutat cu cei implicați în educație, despre acest fenomen al migrației, emigrație și imigrație. Migrație este mișcarea populației într-o parte în altă, spunem emigrație când ieșim din țară, imigrație când intrăm într-un alt spațiu. De această dată am invitat un cuplu, familia Galea, Anca și Daniel, bine ați venit pentru prima dată. Bine v-am găsit. Între scriptură și ziare. V-am invitat pe voi pentru că voi sunteți un caz aparte, un caz de imigrație, de reîntoarcere înapoi în țară. Despre asta aș vrea să discutăm, aș vrea să vă prezentați fiecare, Anca, Daniel. Mulțumim frumos pentru invitație, suntem foarte onorați. Mă numesc Anca Galea, sunt din Oradea, am absolvit Facultatea de Management din cadrul Universității Emanuel. În 2012 am absolvit facultatea, în 2003 am deschis o firmă în Oradea, chiar de pe băncile universității. Cum am terminat școala, am deschis firma. 5 ani de zile a durat perioada aceea în care ne-am străduit să facem tot posibilul să meargă lucrurile bine. Din păcate n-a fost să fie și în 2007 am decis să emigrăm în Irlanda de Nord. Ați închis firma? Da. Așa? Da, clientul cu care lucram s-a decis să se mute în India și a mutat producția în India și noi am fost oarecum nevoiți să închidem. Era în ce domeniu? În încălțăminte, producție de încălțăminte. Așa. În 2007 am decis să emigrăm, am aplicat online pe un site e-jobs atunci, am fost chemat la un interviu, am primit jobul foarte rapid și de acolo... Deci erai în România când ai aplicat. Da, da, am fost în România, da, da, când am aplicat. Am aplicat amândoi, eu am aplicat la o companie, el la o altă companie, o firmă de familie. Am fost primiți amândoi, după interviu am fost acceptați și de acolo am început așa activitatea noastră în Irlanda, începând cu muncă foarte de jos. Noi, având firmă în România, am avut peste 150 de angajați. Nu eram obișnuiți să... Firmă mare. Da, da. Poate prea mare pentru cât de tineri eram noi atunci. Și... Erați căsătoriți deja din anul întâi de facultate, da? Da, eram căsătorit, da. Și în firma din România am lucrat împreună. El era administrator, mă ocupam de HR și... un pic și de producție și a fost așa o lovitură destul de mare pentru noi, schimbarea aceasta legată de munca depusă. Am început de la o muncă de birou, muncă de la munca de birou la munca de jos, cum Se spune. La o muncă foarte de jos, gen făcut curat, spălat pe jos. Dar asta am simțit că ne-a făcut foarte mult bine, am avut nevoie de asta, ne-a modelat foarte mult. Nu mi-ați putea spune unde e locul ăla să mai trimitem? Eu am o listă de vreo 25-30 de tineri pe care i-aș trimite pe același drum să învețe ce ați învățat voi. Da. Deci spuneți că a fost nu frustrant, ci terapeutică. Da, a fost. Și am simțit că am avut nevoie așa, uitându-ne înapoi,
am avut nevoie de ea. Eram în cu totul altă lume, aveam senzația că le știm pe toate, că suntem grozavi. Nu, n-a fost chiar așa. Și am învățat foarte multe și pornind de jos, să respectăm orice fel de muncă, nu contează care ar fi aia, trebuie să-i dea respectul cuvenit și treptat, dându-ne interesul și încercând să facem totul cât de bine posibil, și patronii au observat lucrul ăsta și treptat am avansat. Aici pot să spună și Daniel mai multe. Da, bună și bine. Mulțumim pentru invitație. Cu drag. Numele meu e Daniel Galea și da, după cum am absolvit Facultatea de Științe Economice din Oradea, Relații Internaționale, sunt așa un pic pompos, da. Da. Și da, după cum descria Anca, toată experiența asta de a merge dincolo a fost o lecție extraordinară pentru noi, fiindcă, într-adevăr, când eram tineri, simțeam că aveam așa oarecare, poate, aroganță, că măi, ești tânăr și totul e posibil. Și Dumnezeu ne-a dat lecția asta. Sincer, eu îi spuneam Ancăi de multe ori că în toată, să zicem, călătoria asta a noastră dincolo, m-am simțit cumva ca Iosif în Egipt de multe ori, adică chiar așa cum ziceam, că am început de foarte de jos, dar cu mentalitate de genul, măi, cum aș vrea eu sau cum aș vrut eu să lucreze altul pentru mine, așa o să lucrez eu pentru omul ăsta. Foarte important. Și da, nu știu, lucrurile s-au întâmplat, am și învățat mult mai mult să... și am înțeles tot mai bine că e important să-L pune pe Dumnezeu înainte, în toate, în tot ce faci. Și lucruri incredibile ni s-au întâmplat. Efectiv pot să zic că minuni dincolo. Adică pornind de foarte jos, e chiar o poveste interesantă. Și în 10 ani, oarecum, în aceeași companie unde am pornit ca un business mic de familie, am reușit cumva să creștem și noi și business-ul la un business mare, preluat de o corporație mare, a treia corporație pe din industria cărnii din UK. Deci asta era în industria cărnii și tu tot în aceeași industrie? Da, deci în același loc am lucrat. În același loc. Da, la un moment dat. Eu am început acolo și ulterior și Anca a venit în companie. Și da, cum ziceam, o experiență foarte, foarte interesantă și am învățat cât de important e să respecti munca de jos, să înțelegi foarte bine ce înseamnă munca de jos. Prin ce treci un angajat obișnuit, exact. Pe care după aceea probabil îl veți fi avut în subordine. Da, absolut. Foarte, foarte importante informațiile astea, mai ales pentru tânăra generație care se uită acum la noi. Și aici aș vrea să intrăm într-o paranteză. Am observat și eu acest lucru pe care voi l-ați acum priviți în urmă, priviți retroactiv la el. Această naivitate îmbinată cu mult orgoliu, multă siguranță de sine, nelegitimată. Vine asta și întreb acum ca profesor. Vine asta și din vina școlii, că școala bagă unor tineri în cap o anumită gândire triumfalistă. Voi sunteți cei mai mari, voi sunteți cei mai tari, voi sunteți viitorul, voi vă pricepeți. Și observ că unii tineri decolează de pe băncile școlii exact cu acest tip de atitudine. Are vreo vină, că uitându-vă acum în urmă, la educația voastră, ai spus, sună foarte pompos chestia asta, sună foarte bine management. Putem corecta ceva acolo, la nivelul școlii? Pentru mine școala a fost ceva extraordinar. Eu am intrat și la facultatea de stat și am intrat și la Emanuel și am decis să rămân la Emanuel. Pentru noi a fost ceva foarte frumos. Am avut profesori foarte buni, veniți de dincolo, am avut pe John Lenton, Ron Bassini, Gerhard Steinke, profesori foarte buni și nu pot să spun nu pot să spun, doar că m-au ajutat în formarea mea și mi-a fost foarte de folos. Când am ajuns dincolo, am uitat să menționez, am mai făcut o
facultate, tot de business management, în cadrul Universității John Moore din Liverpool. Uh-huh. Și mi s-a părut atât de ușor, comparativ cu ce am făcut noi, și ceva foarte light, comparativ cu școala care am făcut-o eu aici. Și pe mine școala m-a ajutat foarte mult. Acum, cred că ține și de caracterul studentului foarte mult, cât o iei ca și lucru pozitiv și bun pentru tine personal și cât o iei așa foarte superficial, a, da, pot să fac tot, dar eu nu am bazele, practic, deci să fac tot. Deci n-ai recomanda un traseu ocolit. Mă duc, fac bani, o să văd eu cu școala cum nu, descurc. Nu. Școala a ajutat în toată Nu, pe mine m-a ajutat asta. Foarte mult, da. Foarte important să înțelegem că unele experiențe pot fi digerate numai după ce avem și informația despre mediul de afaceri, despre ce se întâmplă. Așadar, sunteți, ne întoarcem în 2007, sunteți amândoi cu școala terminată, cu o experiență benefică de școlaritate, cu o experiență tristă în business. V-ați mutat în Irlanda de Nord, ați început într-o firmă de foarte jos, ați crescut, până la un moment dat când lucrurile mergeau foarte, foarte bine. Ce lecții importante ați învățat pe lângă aprecierea muncii de jos și a angajaților, altele decât cele personale? Cum e organizat o firmă din asta care crește? Ce lucruri pozitive ați văzut și ați spus, da, asta e o experiență pe care am luat-o cu noi? Cred că ce a fost foarte interesant în toată experiența aceasta a fost că, într-adevăr, am pornit într-un business mic de familie și, efectiv, împreună cu business-ul, cumva am crescut și am trecut și am parcurs toate etapele de la ce înseamnă un business de familie unde toți fac de toate, la ce înseamnă să scalezi acel business și ce înseamnă sisteme, ce înseamnă procese, ce înseamnă echipe și oameni competenți în specializare, în poziții cheie. Am văzut cum aproape ca business era, îmi scuzați poate limbajul, dar era să ne rupem gâtul la un moment dat, fiindcă orbiți de propriul succes. Ideea de business și conceptul de business era foarte de succes și ni s-a propus la un moment dat o scalare foarte rapidă de către unul din parteneri. Și noi am luat în considerare doar vânzările. Când te referi la scalare, ca să înțeleagă cei care nu sunt obișnuiți cu limbajul, te referi la o creștere foarte rapidă, exponențială, peste noapte, cum ar veni. Ceea ce ar părea tentant în orice, pentru oricine la un moment dat, dar am învățat ce important e să ai baze solide pentru a gândi mai departe. Exact. Și cum ziceam, a fost foarte, foarte benefic să vezi un business în toate etapele lui de creștere. Și oarecum cu lecția asta, zic eu, învățată în ăștia 10 ani, am decis la un moment dat că am dorit să ne întoarcem înapoi acasă și să încercăm să aplicăm aici ce am învățat. Aici este partea interesantă. Ce v-a determinat fiind cumva în plafonul carierei? Deci ați urcat, bănuiesc că erați mulțumiți financiar, bănuiesc că aveați oarece confort, bănuiesc că vă integraserăți deja, erați respectați în societatea respectivă, vă respectau patronii, vă respectau angajații. Deci e genul ăla de confort din care puțin la vârsta voastră s-ar mai mișca în altă parte. Deci mulțumesc, am garaj, am mașină în garaj, am unde să stau, n-am datorii, nu mă doare capul. Voi v-ați hotărât să vă legați la cap fără să vă doară. Oarecum, de ce? De ce? Aici vine partea interesantă și asta este motivul pentru care v-am invitat, pentru că ați luat o decizie care este considerată o decizie nebunească de mulți dintre prietenii voștri și probabil dintre rude, nu prea s-au bucurat toți, cred. Nu, e adevărat. Marea majoritate s-au bucurat, dar nu toți. Nu da. Toți. Prima dată oricum a fost o reacție așa de șoc. Da, mai greu înțeleasă așa de... Doar câțiva prieteni foarte apropiați ne-au încurajat.
Da, haideți că se poate și aici în România, e schimbată față de acum 10 ani când ați plecat voi, lucrurile stau diferit. Eu personal vorbesc acum pentru mine, nu am simțit că am o viață împlinită acolo din punct de vedere spiritual și emoțional. La mine asta a fost într-adevăr foarte confortabil din punct de vedere financiar, dar cam atât. Și am simțit că e foarte seacă viața acolo. Nu am avut împlinire sufletească acolo deloc. Irlandezii sunt simpatici și sunt foarte, mult mai comunicativ, mult mai cald decât restul britanicilor. Da, sunt foarte simpatici și prietenoși, dar nu, totuși nu am simțit. Prietenoși. Da, nu am simțit conexiunea aia care mi-aș fi dorit-o. Nu am simțit-o. Deci este adevărat mitul ăsta că românul are ceva care leagă cumva, are o tânjire, pentru că văd genul ăsta de disconfort pe care tu îl descrii foarte bine la foarte mulți români, chiar la cei care s-au hotărât să rămână definitiv acolo. Ceva îi trage, este ceva care pe care voi l-ați simțit așa? Mai erau și alți români împrejur care simțeau la fel? Da. E o treabă generală, așa zic, din ce cunosc eu și... Foarte interesant. Da, dar eu nu mi-am dorit niciodată să rămân acolo. N-am avut niciodată deci gând. Deci ați plecat cu gândul că e temporar. Da, am înțeles. Am plecat cu gândul de a învăța și de a ne dezvolta pe noi ca și profesional și ca și caracter. Foarte mult ne-a ajutat plecarea asta. Dar nu am avut niciodată în gând că o să rămân acolo. Eu personal nu. Nu m-am putut împăca cu ideea. Am înțeles. Da, e foarte interesant că și la cei care decid uneori, înainte de a pleca, că nu vor rămâne acolo, uneori decid să rămână și oameni care spun nu voi rămâne niciodată, se integrează foarte bine. Deci nu întotdeauna criteriul ăsta al deciziei anterioare funcționează foarte bine. Deci la voi, în cazul vostru, a fost la fel, Daniel? Da, chiar dacă, cum spuneați, financiar eram probabil undeva la între 1% din cei din UK, adică foarte bine stăteam în carieră, aproape că nu se putea mult mai sus, am ajuns oarecum la poziție de director general în compania respectivă, o companie cu peste 250 important. De angajați, respectat. Dar cumva, cum zicea și Anca, într-adevăr pentru mine și spiritual a contat foarte mult, deși ne-am făcut foarte mulți prieteni, ne-am integrat bine acolo, dar cumva glia ne chema înapoi și pentru mine oarecum și dorința asta de a încerca din nou, nu știu, am avut totdeauna spirit de aventură? Da, adică am văzut ce înseamnă să faci, să ai financiar și am înțeles foarte bine că nu se rezumă totul la a avea ceva, ci e efectiv aventura aceea de a construi ceva, de a crea ceva nou. Și eu totdeauna am avut dorința asta de a crea ceva, de a construi ceva. Și am zis că dacă acum nu, cu siguranță dacă amânăm, nu se va mai întâmpla. Noi am obținut și cetățenia între timp și, cum am zis, chiar eram foarte bine integrați acolo și am zis, dacă acum nu o facem, nu o să mai facem niciodată. Și efectiv am zis, măi, într-adevăr, ne gândim să venim. Și cum spuneați, foarte mulți au spus, măi, pe bune, adică ce ai putea să-ți fi dorit mai mult de la, de la viață? De la viață. Aveai tot ce ți-ai fi putut dori dincolo. Dar, sincer, se poate mai mult, se poate mai bine întotdeauna, nu neapărat financiar. Deci este, din cât înțeleg de la voi, așa cum bine am intuit, este și un alt gen de satisfacție decât a avea. Da. Cu siguranță. A crea da. Este o tentație care rămâne în noi prin creație. Dumnezeu ne-a creat, El este creator și ne-a creat după chipul și asemănarea Lui. Și ne-a creat cu dorința aceasta de a crea și noi la rândul nostru. Da. Sunteți complementari? Cine dintre voi este cel care vine cu ideile și celălalt încearcă să le implementeze? Sau amândoi sunteți genul care se trezește noaptea și spune am o idee, mâine o implementăm? Mai mult Daniel. El este persoana
da. Care inițiază da, și dar, tu implementezi. Sau... Da, implementăm împreună. Uh-huh. Dar de obicei gândim foarte asemănător. Tot, asta poate da, să fie, nu știu, un avantaj sau poate minus, câteodată știu, un minus. Da, dar... Probabil, din câte se vede în cazul vostru, este un mare avantaj că formați nu numai un cuplu, ci formați și o echipă creatoare. Da. Și ăsta este lucru fascinant pe care l-am văzut știind ce faceți acum, că ați revenit, dar n-ați revenit doar cumpăr 5 apartamente și îl dau în chirii și după aia trăiesc liniștit. Pentru că unii înțeleg acest gen de investiții sau caută ceva lucrativ și spun vreau să dorm liniștit până la pensie, să-mi lucreze altcineva banii, investesc în, eu știu, niște fonduri sau găsesc eu ceva investiții interesante și o să stau degeaba și o să mă plimb în croaziere prin vacanțe. Ați ales un lucru foarte greu, după părerea mea, și văzându-vă la lucru, ăsta e unul dintre motivele pentru care v-am invitat, pentru că v-am văzut trăgând cot la cot cu angajații voștri. S-a făcut 2016 decembrie, ați luat hotărârea de a veni, v-ați mutat cu tot calabalâcul și ați pornit un proces de reinventare și de inventarea unei firme. Da. Cum s-a întâmplat asta? Pornind toate au, așa, au evoluat într-un mod, domnul așa a făcut ca toate lucrurile să se așeze foarte frumos. Uh-huh. Un prieten de-a nostru foarte apropiat ne-a recomandat un spațiu, uite, în zona Decebal este un spațiu, așa mai departe, și a fost ca o mănușă pentru noi spațiul respectiv, a fost ultima picătură în decizia noastră. Și ați pornit de la spațiul respectiv? Da. A contat foarte, a contat foarte mult, da. Ați văzut, fiind orădeni, ați văzut cumva că acolo va potențial. Fi un potențial. Da. Bun, deci ați gândit la spațiu, dar ați pornit o afacere în alt domeniu decât ați lucrat ultimii 10 ani sau în același? În același domeniu. În același domeniu. În același domeniu. Dar și asta e important, pentru că v-ați folosit, se pare, experiența ultimilor 10 ani. Bun, majoritatea celor care vin sunt descurajați cu următoarele cuvinte. Nu te apuca că taxe, că statul, că organismele de control financiar o să fie pe tine, că așa, că românul nu gustă asta, că nu se face, că concurență, că... Noi românii suntem foarte buni specialiști la descurajat. Mărturisesc că eu sunt unul dintre cei care am acest dar al descurajării. Cum totuși v-ați făcut curaj să treceți peste toate aceste lucruri? Pentru că veneați într-un alt stat, altă legislație, altă administrație. România, într-adevăr, s-a schimbat în 10 ani foarte mult în bine, dar și în rău, în unele chestiuni legislative. Cum s-a desfășurat aventura asta voastră? Am venit pur și simplu pregătit și cu o minte foarte deschisă. Uh-huh. Gen, care ar fi cel mai rău lucru care s-ar putea întâmpla? Eu totdeauna mi-am spus, nu o să vreau să trăiesc cu regretul. Uh-huh. Și venind cu mintea asta deschisă, sincer, noi chiar am găsit foarte, nu știu, sprijin și suport. Și nu ne-am lovit de toate, de toate chestiunile astea care într-adevăr apar așa descurajatoare, gen statul, taxe. Eu zic că dacă vii și încerci să faci ceva cât poți tu de bine, cu bagajul de cunoștințe pe care îl ai și pui suflet și pui pasiune și... lucrurile se întâmplă. Succesul cu siguranță nu e garantat și nu ți-l garantează nimeni, dar succesul cumva e în a încerca să construiești acel ceva care ți-l dorești tu. Succesul eu deja consider că l-am bifat oarecum prin faptul că am reușit să construim, am reușit să deschidem. Am reușit să formăm cumva o echipă foarte frumoasă. Eu nu-i numesc angajați, eu-i numesc colegi și creăm împreună lucruri foarte, foarte frumoase, lucruri pe care lumea să și le dorească și asta îți dă împlinirea și asta numesc eu succesul. Și până acum chiar nu am întâmpinat
niciun obstacol major. Acum au fost chestiuni legate de mentalități, chestiuni legate de faptul că ne înțelegeam la un anumit termen în toată construcția business-ului și termenele nu neapărat erau respectate. Dar cred că astea pot să apară oriunde în lume la un moment dat. Dar am trecut peste toate și suntem optimiști în ceea ce... Multe lucruri care într-adevăr la un moment dat păreau imposibile, cumva din nou printr-un miracol, noi tot zicem că Dumnezeu a fost cu noi și ne-a purtat pe brațul lui, s-au rezolvat. Și am învățat tot mai mult să ne punem încrederea în el. În sensul că tu crezi la un moment dat, măi, eu nu văd ieșirea, eu nu văd cum se va întâmpla. Și pur și simplu se întâmpla. Deci nu ne-am lovit de obstacole majore care să ne descurajeze sau să ne demotiveze, cel puțin până acum. Și chiar și legat de forța de muncă, de care toată lumea se plânge. Tot așa, nu știu. Noi avem o echipă incredibilă și probabil cumva pentru că îi respectăm pe oameni, pentru că îi tratăm cum ne-ar fi plăcut și cum ne-ar place să fim noi tratați și încercăm să facem lucrurile cât de bine posibil și cred că chiar ei și chiar și echipa iubesc viziunea și ce încercăm noi să creăm acolo, am reușit să atragem oameni foarte faini și foarte de calitate. Cred că am o bănuială, cred că angajații vă rămân fideli pentru că simt că nu sunt angajați și sunt într-un fel parteneri viziunii voastre. Fiind voi implicați zi de zi acolo, este un proverb românesc pe care cred că vi l-am spus la una din întâlnirile noastre, chiar acolo, în locul ăla. Ochiul stăpânului îngrașă vita. Când ești acolo și supraveghezi, am văzut foarte mulți cunoscuți, prieteni, care pornesc așa ceva și după aia pleacă. Se duc în vacanțe, se duc, își văd de alte business-uri, au o turmă de business-uri și bineînțeles unele cad pentru că nefiind acolo oamenii nu simt acea comunicare a prezenței și nu e orice fel de prezență. Așa cum bine ați spus voi, faptul că ați trecut prin tot procesul ăla de la munca de jos până sus, ei probabil nu vă mai percep pe voi ca a venit bossul. 6, vezi să ascunde cu tare, ce e să relaxați, vă consideră prieteni, vă consideră colegi și ei la rândul lor și se simt respectați. Cred că ăsta e un lucru pe care nu voi obosi să-l repet pentru generația asta a noii aristocrații care au format business-uri, dar au format business-uri ca să se simtă șefi. Și își tratează angajații și sunt chiar unii frați în aceeași biserică, în aceeași comunități, care se plâng. Dacă ați ști cum suntem tratați noi la muncă, ca niște sclavi, ca niște robi. Foarte important că ați adus acest lucru în discuție. Dar n-ați întâmpinat totuși încăpățânarea aia mentalității românești. N-a trebuit să lucrați cu angajații, schimbare de mentalități. A venit de la sine? Lucrăm un pic cu ei în ce sens? Încercăm să îi facă să înțeleagă că împreună creăm valoare și trebuie să creăm valoare. Și dacă reușim să creăm valoare și să aducem valoare pe piață, atunci la toți ne va fi bine. Împreună. Și aici un pic probabil cu anumiți angajați și anumite mentalități trebuie lucrat și mai avem de lucru, unde omul consideră, măi, asta este slujba mea de 8 ore pe zi, mi-o fac, am plecat acasă și asta e. Și noi încercăm să le explicăm și să le arătăm că se poate mult mai mult dacă încerci să faci, să te implici și să aduci valoare în locul în care ești și le explic, măi, acum sunteți la noi și lucrăm împreună, mâine poate o să fie altundeva, dar încearcă să faci ce faci cât de bine poți tu, indiferent că mături, că ștergi o masă și cumva
lucrurile se va, printr-un miracol, că așa o să ai tu impresia, dar nu e neapărat miracol, că toate lucrurile au așa o... Da. Lucrurile se vor întâmpla pentru tine dacă încerci să faci cât de bine poți tu lucrul care îl faci. Și asta încercăm cumva să le explicăm oamenilor și colegilor noștri, că așa îi numim. Măi, voi puteți să aduceți valoare, suntem o mână de oameni foarte faini, foarte talentați, fiecare cu talentele noastre, și dacă încercăm împreună să creăm valoare, vom putea realiza lucruri incredibile. Și la unii le vine un pic mai greu să o ia de bună. Eu bănuiesc totuși că le-ați făcut ceva training-uri, pentru că ceva sesiuni de instruire, ceva s-a întâmplat acolo, pentru că unul din lucrurile care te surprind plăcut în momentul când intri într-un asemenea spațiu este că cei care servesc pe la mese, colegii voștri, se poartă omenește. Chiar ai impresia că nu-l deranjezi când îl întreb ceva, ca în alte locuri în care ai impresia că i-ai stricat jocul solitaire pe care el joacă pe computer sau e foarte deranjat că vrei să faci business cu el, adică vrei să-i dai niște bani totuși. Deci ceva probabil ați făcut, nu? Sau aveți niște întâlniri separate? Cum se întâmplă asta, Anca? Am avut un training de vreo 2-3 săptămâni, chiar înainte de a deschide, și le insuflăm zilnic, și prin faptul că lucrăm cot la cot cu ei, le insuflăm zilnic să fie omenoși și prietenoși și deschiși cu oamenii. Deci pentru noi ăsta a fost criteriul de bază în recrutare, caracterul. Dacă nu ai un caracter plăcut și dacă nu ești deschis și dacă nu vii la job ca să-ți faci treaba cât de bine poți, atunci nu-i locul tău la noi. Nu... Da. Și prin faptul că le și insuflăm asta zilnic și suntem lângă ei și noi suntem așa și noi ne dorim omul să se simtă bine când vine la noi și suntem orientați spre client cât de mult posibil și cât de mult putem noi. Normal, nu le putem face toate la perfecție, dar încercăm să facem cât de bine putem ce facem acolo. Se prinde și de ei oarecum starea asta și vibe-ul ăsta așa de a servi clientul și de a fi prezent și de a fi amabil și de a fi prietenos. Am înțeles. Un alt lucru care ține de atmosferă, nu numai atmosfera pe care o creează angajații, ci spațiu. Când intri acolo, este un spațiu care respiră un alt aer. Cum ați făcut? Ăsta l-ați importat de acolo? Ați căutat soluții aici? Ați lucrat, v-a venit vouă, l-ați desenat voi? Ați lucrat cu specialiști? Pentru că există ideea asta că românul e bun la toate. Noi ne pricepem. Se pare că voi ați învățat totuși lecția asta acolo. Că nu ne pricepem chiar la toate. Nu, deci imposibil. Cum s-a realizat atmosfera aia care parcă te magnetizează și vrei să mai stai acolo. Da. Vezi că se aglomerează, dar tu ai mai vrea să mai stai, vrei să deschizi laptopul, dar nu e loc, că tot vin clienți. Da. Cum s-a realizat asta? Ne-am făcut temele foarte bine. Noi încă eram în Irlanda de Nord, studiam tot ce se întâmplă pe piața din România. Și a fost un designer care ne-a fost foarte drag nouă, încă de atunci îl urmăream și urmăream tot ce face și am prins drag așa de lucrările lui și a fost așa după sufletul nostru, ce făcea el și ce crea el, rezona foarte mult cu ce vream noi să creiem și l-am abordat, a fost așa mai lungă povestea. V-a pus pe listă de așteptare, chiar e unul dintre, nu o să-i spun numele, dar e unul dintre cei care au fost în emisiunile noastre. Da. Deci v-a pus pe lista de așteptare și... Da. N-ați renunțat când ați văzut că sunteți puși în listă? Nu, n-am renunțat, că am fost foarte sigur că îl vrem pe el și până la urmă ne-am întâlnit și ne-am înțeles așa din prima. A fost foarte... Da, a fost o sinergie acolo. Da. Cred că i-a plăcut și lui proiectul, ce încercăm să facem. Și a simțit că o să poată să aducă valoare la toată povestea noastră și eu zic împreună, că a fost practic o muncă în echipă, împreună am reușit cumva cu ajutorul lui, la urma urmei el e expert și ne-am pus foarte mult încrederea, dar oarecum el a creat pe scheletul care l-am desenat
noi și i-a dat viață. Și da, zic că a reușit un lucru și am reușit cumva împreună un lucru foarte... Deci, începând de la platouri, tăvi, îmbrăcămintea angajaților, totul are o marcă, o identitate, o marcă identitară foarte, foarte bine precizată și delimitată. Și apoi ați creat un brand. Da. Deci asta e o altă fază. Cum ați procedat de aici? Pentru că brandul s-a rostogolit foarte rapid pe piață. A venit așa tot de la sine? Sau... Nu, și aici am lucrat cu un specialist care a fost și... A fost invitat. Și foarte bine ne-am înțeles din prima și am colaborat foarte bine. Noi lucram în Irlanda de Nord cu o firmă de branding și ne-am dorit să găsim pe cineva în România la fel de profesionist ca cei de dincolo și pot să spun că i-am găsit. Au fost foarte... Poate chiar mai creativ decât cei din Irlanda de Nord. V-am tras de limbă la aceste chestiuni, pentru că aș vrea să înțeleagă cei care ne văd un adevăr elementar din piața capitalistă, că serviciile se plătesc și serviciile de calitate se plătesc mult. Câți bani dai, atâta faci. Și dacă vrei să faci ceva de calitate, trebuie să apelezi la specialiști care sunt recunoscuți de piață, care sunt afirmați și uneori ai, cum ați spus, ai de așteptat. Nu vin de la sine, nu vin ideile astea foarte frumoase, nu se nasc într-un singur cap, ci trebuie să ai arhitect, să ai arhitect de brand, trebuie să ai designer și așa mai departe. Iată că în rețeta asta a reușitei sunt mai multe ingrediente care nu pot lipsi. Da. Și dacă voi deocamdată, din câte se pare, ați reușit, acolo... Am văzut că este muncă, experiență de 10 ani în același domeniu, trecerea printr-o vale a calificării, apoi ați adus și ați creat ceva cu totul nou. Sunteți la momentul în care totuși sunteți la start, n-aveți emoții, ce va urma? Este un start, se pare un start exploziv, este o curbă exponențială pe care o vedem cei care vă urmărim oarecumva, de creștere a popularității voastre, ce credeți că va urma? Sau ce planuri aveți voi? Emoții avem și avem în fiecare zi. Emoții avem chiar cu fiecare client care ne trece pragul, că pleacă mulțumit. Dar, cum spuneam, eu deja... îl consider un succes. Adică orice s-ar întâmpla de aici încolo, deja o să pot spune, da, am făcut-o și a fost o experiență foarte interesantă de viață. Deci, cumva, de acum încolo, orice se întâmplă e un bonus. Bine, normal că noi îl visăm și îl visăm brandul la nivel național și ne vrem o opțiune, o alternativă pentru consumatorul român și avem viziune și gânduri mari cu brandul, dar deja îl considerăm un succes. Și, faptul că ați reușit să ajungeți până aici, să deschideți, într-adevăr, este un succes într-o țară în care se pun foarte multe piedici, mai ales pentru prestatorul de servicii și pentru întreprinzătorul mic și mijlociu. Acolo cred că este sănătatea economiei. Acolo, dacă am visat frumos în România, este să se multiplice experiențe ca a voastre tot mai mult. Acești mici întreprinzători, afaceri de familie, care să creeze acel suport, infrastructura pe care după aceea să poată așeza bine economia românească. Dar sperăm, voi sunteți un exemplu și sperăm să fiți un model pentru tânăra generație. Ce sfaturi ați da unui tânăr, sau hai să luăm mai mulți tineri, ce sfaturi ați da mai întâi și unul și altul în câteva minute unui tânăr care este pe băncile unei facultăți de management sau de științe economice acum? Ce să viseze, ce să facă, ce să nu facă, să-și facă temele, să învețe toate, să învețe statistică matematică sau nu, să își lase restanțele.
Ce sfaturi ați dat, că ați spus că școala a fost importantă pentru voi și pentru succesul de acum? Da, școala a fost importantă, să facă tot ce face, nu cu jumătăți de măsură, ci cu investiție 100%, și să, dacă nu e foarte hotărât ce vrea să facă pe mai departe, să încerce mai multe, în mai multe domenii, mm-hmm. și să vadă ce anume îl atrage, ce anume îl face să trezească entuziast dimineața, ce își dorește mm-hmm. el să facă, și când își găsește acel domeniu, să înceapă de jos, să înceapă, și dacă o lună, două, nu trebuie neapărat ani în șir, dar mm-hmm. câteva luni să înceapă de jos și să cunoască domeniul ăla centimetru cu centimetru, e foarte important. E, aici este un lucru, sunt studenți care fug de practică. Da, asta... Pentru mine este incredibil, pentru noi de-abia așteptam practica, practica de vară, practica semestrială, deci practica ar putea fi un astfel de loc în care el să-și rodeze calitățile de, să-și formeze calități de muncitor. Eu cumva consider și le mai spun, nu consider că am cea mai vastă experiență, dar am o oarecare experiență de viață până acum și ce mă sperie un pic la generația tânără, în engleză îi spune, suferim cumva de acel instant gratification, vrem toate lucrurile să se întâmple acum. Și cât mai bine. Și eu asta aș sfătui, să până la 30 de ani să nu forțeze lucrurile, să încerce, să experimenteze într-adevăr ce le-ar plăcea, și după ce descoperă ce le-ar plăcea să facă, după aia din nou să nu forțeze lucrurile și să încerce cumva să se lipească undeva de ceva, de cineva. Mm-hmm. Să acumuleze acea experiență de care e nevoie, mm-hmm. și după aia să se arunce în ape adânci. Da, da. Deci nu. Dar ideea de bază ar fi să nu forțeze lucrurile. Adică am deja două exemple în minte a unor astfel de copilași, că nu pot să le spun altfel, care pe băncile facultății și-au pornit propria firmă numindu-se CEO. E așa de nepotrivit, nici măcar biologic nu s-au terminat de format, nu și-au terminat creșterea încă până la 25 de ani ca să poți să ai pretenții, conduci o firmă cu mai mulți angajați și deja ai pretenții. Nu ne că pot fi genii, dar tot ce ați spus până acum cred că este foarte important ca să audă cu amândouă urechile. Apoi să ne imaginăm un alt tânăr. Un tânăr care se gândește să plece, să emigreze pentru o vreme, cu gând ca al vostru, vreau să adun un capital și apoi o-i vedea, ori rămân acolo, ori vorba englezului, never say never, niciodată să nu spui niciodată, niciodată nu mă voi întoarce, niciodată nu voi emigra. Ce i-ați sfătui? Să emigreze, să încerce, să aibă curaj sau nu? Au o lecție de învățat printre străini? Cu siguranță au o lecție de învățat. Noi chiar suntem cumva vinovați că am convins destul de mulți să emigreze când eram acolo. Da. Oameni care știam noi că sunt oameni de valoare și au și adus valoare cumva și au creat valoare în jurul nostru. Și cumva împreună am și crescut și cred că au crescut și ei ca oameni. Dar e o experiență și îți deschide perspectiva cumva. Dar cumva toți cei care au emigrat au emigrat cu gândul că măi, vom reveni. Mergem, vedem, învățăm și vom reveni. Din punct de vedere personal growth, adică creșterii personale, dezvoltării personale, e o experiență interesantă. Dar în același timp, revenind acum în România, am descoperit că și România e un teren foarte fertil și oamenii cu adevărat talentați, oamenii care cu adevărat și-ar dori să aducă valoare unde sunt ei puși, pot foarte bine să facă lucruri foarte faine, chiar și aici la noi acasă. Și în România. Da.
Este un lucru pe care l-am spus în urmă cu vreo 10-15 ani. Dacă aș avea resurse, destui bani, aș lua 5-6 mii de tineri din România, i-aș planta pentru aproximativ 5-6 ani, într-un alt context, în America, în Marea Britanie, în Europa, în general, în țările nordice, în diferite locuri, să învețe câteva lucruri importante. Cele mai multe sunt legate de etica muncii, de o anumită etică personală, chiar dacă cineva nu este neapărat credincios creștin. Sunt niște lucruri care sunt nenegociabile ca valori în piața muncii, în momentul când ai intrat și muncești alături de ceilalți. Onestitate, punctualitate, lucru bine făcut, care a devenit lozincă electorală, din păcate, la noi și a fost compromis și așa mai departe. Aceste lucruri se pot învăța de la alte nații, care le practică din fericire mai bine decât noi. Să luăm un al treilea tânăr. Tânăr căsătorit, se apropie de 40 de ani cu viteză, este aproape de intrare în criza vârstei mijlocii, este undeva în emigrație, în diaspora, indiferent unde, și începe să simtă aceeași frământare, glia îl cheamă, patria îl cheamă și simte că vrea să facă ceva pentru țara lui. Ce l-a sfătuit? Să se întoarcă sau să nu se întoarcă? Este România un teren al ratării, așa cum a fost descris de foarte mulți? Este un teren în care îți îngropi tinerețile? Este o țară în care te lovești numai de dezamăgiri și numai în cenușiu o putem descrie? Nu, el a sfătuit să se întoarcă, clar. Se poate face și în România la fel de multe lucruri ca și dincolo, dar cu eforturi mai mari, într-adevăr, da. Dar și satisfacțiile sunt mai mari. Mm-hmm. E interesant asta cu eforturi mai mari. Cu eforturi mai mari de muncă, cu eforturi mai mari de calmare, da. Să te autocalmezi. Da, autocalmare, da. Era un meme care circula zilele trecute, sunt român, nu pot sta calm. E adevărat, da. Da. Noi asta încercăm să facem un pic acum. Cum am spus, am dus dincolo, suntem vinovați că am dus dincolo, da. Dar am reușit să aducem din ei. Am reușit să aducem. Încercăm să convingem încă vreo doi. Încă mai avem câțiva pe care vrem să îi readucem să... Cred că România, în felul în care ea arată acum, cu toate dezamăgirile pe care le avem, sunt unul dintre cei care am crezut, și tot pentru că ne aflăm între Scriptură și ziar, recitesc acest verset pe care l-am citit și când a fost invitat un alt prieten de-al nostru, am discutat despre aceeași temă, despre mai are rost să ne întoarcem în țară. Încrede-te în Domnul și fă binele. Sau aș spune aici, aș parafraza, fă binele cât de bine poți. Excelent, adică. Locuiește în țară și umplă în credincioșie sau în perseverență. Domnul să-ți fie desfătarea, să fii sigur că ai prioritățile la locul lor și El îți va da tot ce-ți dorește inima. Încredințează soarta în mâna Domnului, încrede-te în El și El va lucra. Se pare că voi ați experimentat și la nivel spiritual acest lucru. Eu vreau să vă mulțumesc foarte mult pentru că v-ați făcut timp, ați venit până aici în Cluj să discutăm despre ceva care se întâmplă în Oradea. Și noi mulțumim. Cred că ce-mi doresc pentru voi este să vă păstrați valorile, să vă păstrați prioritățile, să vă păstrați credincioșia și ce-mi doresc de asemenea este ca voi să deveniți un model pentru alții. Doamne în ajută. Etica de business și un alt lucru pe care îmi doresc este ca un astfel de proiect să nu cadă. Împărtășeam noi în discuțiile noastre private, e așa de dezamăgitor când vezi că ceva începe foarte sus și după aceea alunecă. Probabil ăsta e unul dintre lucrurile pe care trebuie să le învățăm ca români și de la alte nații. Să păstrăm, chiar dacă nu este o explozie, o curbă exponențială a unui brand, da? Măcar să păstrăm nivelul de calitate, perseverând în credincioșie și oamenii să spună, știu ceva bun. Da. Vă mulțumesc, dragi prieteni,
iată, știm un loc bun în Oradea. Dacă vom discuta vreodată privat, vă spun eu unde. Dar deocamdată ce v-am spus și am încercat să vă convingem este că în România se poate. Se poate să ne reîntoarcem, se poate să stăm și se poate să ne bucurăm. Să ne bucurăm de lucrurile pe care Dumnezeu le face în unii dintre apropiații noștri, le face prin ei și le face în ei. De aceea, locuiești în țară și umblă în credincioșie. Vă mulțumesc!